Bună tuturor, bine ați venit pe canalul Like Angie. Și astăzi am o nouă invitată și o să vă arătăm ce putem face noi pe bară. Pentru că ea a făcut gimnastică și acum eu fac. Da, eu m-am lăsat acum 4 ani pentru că am avut niște probleme la spate, dar tot mai practic, așa, ocazional, cu prietenele, ne mai dăm pe bară, Da. mai facem lucruri. Da, bine, haideți să începem! Pa! Hei! Am revenit. Și suntem pe bară. Tu ajungi să sari? Stați un pic. Deci, Angie trebuie să-și bage în pantalon pentru că, da? Și Am eu... o bluză care, na? Da, și eu am scos din pantalon. Și dă-te puțin mai încolo că te vezi. What is this? Și ne-a căzut camera. Da, ne-a căzut camera. Pentru că sunt prostă eu. Pentru că suntem afară. Logic că suntem afară. Da. Suntem afară. Da, stați că și eu trebuie să-mi bag în fața. Bine, nu. Păi ție nu ți se urcă. Eu mă urc pe partea asta. Angie se urcă pe partea cealaltă pentru că avem două părți. Logic. Stai să facem deodată. Noi avem câteva mișcări pe care le putem face deodată. Hai, Angie, 3, 2, 1 și... Da, știm că n-am făcut chiar deodată, dar merge. Deci, da. Și acum ne punem un picior. Da. Mi-e frică pe asta așa mare. 3, 2, 1 și da, super, acum tu. Și Da, și apoi ne urcăm așa. și acum eu mă descalț. Da. Și eu pot să fac o mișcare mult mai faină pe care ei e frică. Te rog frumos să nu mai miști bara sau să te dai jos. Ok, mă dau jos, desculță. Pentru că mi-e frică să nu... Super, sunt desculță. Ce? Acum sunt pe bară fără mâini. Super. Și mi-e frică să nu cad, dar Ține-te și rostogolește-te. o să fac un dans de pe TikTok. No. Deja. Da. Deci acum o să mă dau jos, pentru că, da. Trebuie să continuăm video. Doamne fe! M-am accidentat un pic, însă n-are absolut nimic. Da, hai deodată. Cu picioarele drepte. De-ale naiba de picioare drepte. Da, eu sunt în blugi, ținută fără Stai tu! nesportivă. Și bara asta este foarte ruginută. 3, 2. La fel ca aia la altă care s-a rupt. Angie, asta nu era măcar la fel. Da, mai aveam o bară care era super, mega, hiper. Da. Deci, da. Da. Da, stați un pic. Și dacă v-a plăcut acest videoclip cu bara, nu uitați să puneți like, share și subscribe și să ne dați follow și să apăsați pe clopoțel. Pa!